Salutare oameni buni, eu sunt Unusual, gazda voastră și vă urez bun venit la acest episod în care vom discuta despre jocurile ce ne fac nopțile albe și zilele negre, cele mai așteptate jocuri ale lunii octombrie. Să-i dăm drumul. Locul 10. Amatorii de Cyberpunk au o nouă ocazie să se bucure de un joc cu astfel de influențe prin prisma lansării lui Ghost Runner 2, unde fiecare poate să devină cel mai șmecher cu dublu șm, Cyber Ninja, într-o poveste interactivă cu o multitudine de lupte epice și moduri noi. Într-o lume post-apocaliptică, folosindu-te de o katana și multe skill-uri de ninja, vei deveni un Salvador Dali al artei suprarealist cyberpunkiste, de noi forme și culori adversarilor, fie că vorbim de simpli anonimi pe care moartea îi va cuprinde după doar o lovitură de sabie, sau de boși ale căror puncte slabe vor trebui impuse de nenumărate ori pentru a-i răpune. Atenție însă că vor exista adversari care la rândul lor te vor tranșa dintr-o singură lovitură, pentru că orice naș își are nașul. De excepție burlacii și burlăcițile abandonat la naștere, adică ei teoretic n-au niciun naș. Jocul are lansarea în 26 octombrie pe PC, PlayStation și Xbox. Locul 9. Dacă v-ați întrebat vreodată cum ar arăta un joc inspirat din Suicide Squad într-o combinație de strategie turn-based și tactici în timp real, cei de la Harebrained Schemes au venit cu răspunsul la întrebare sub forma lui The Lamplighters League. Acesta este un urmaș al seriei XCOM cu elemente de RTS, care, spre deosebire de alte jocuri de genul, chiar oferă posibilitatea interacționării cu adversarii și scoaterea acestora din joc încă dinainte să înceapă jocul. Cu alte cuvinte, mișcările tale de trupe premergătoare unei lupte nu se rezumă doar la a lua prin surprindere un adversar și a-l prinde cu pantalonii în vine, ci chiar poți să-i dai și un șut în sau un cuțit în spate, în funcție de preferințe. Acțiunea jocului are loc într-un univers alternativ, în anul 1930, unde un cult tiranic este pe punctul să preia controlul asupra lumii și să dea astfel amatorilor de teorie ale conspirației cu New World Order posibilitatea să strige "V-am zis eu!". Pentru a nu le da însă satisfacție acestora, ai la dispoziție o serie de personaje care mai colorate și mai ticăloase, din care să-ți formezi o echipă și să o asmuți împotriva cultiștilor. Jocul are lansarea pe data de 3 octombrie pe PC, PlayStation și Xbox. Plan C again? Locul 8. Pentru cei care în copilărie, în pauzele publicitare dintre două episoade ale serialului de desene animate preferat, salivau la reclamele cu mașinuțele Hot Wheels, acest joc are rolul de a mai reduce din traumele provocate de răspunsul negativ al părinților la întrebarea "Îmi e și mie, te rog". Dacă niciunul dintre circuitele cu care vine jocul nu este pe placul tău de om sofisticat și pretențios, nu e nicio problemă, pentru că ai posibilitatea să scrieți propriul circuit, pe care să te antrenezi apoi până să ia toată vopseaua de pe mașină, pentru ca în final să mergi cu el în modul multiplayer și să le dai fum frierilor care concurează pentru prima oară pe acel circuit. Pentru că dezvoltatorii jocului nu vor să pună limite forței creatoare ce se zbate în tine și pentru ca spiritul lui Pininfarina să se poată exprima prin intermediul tău, jocul vine inclusiv cu un editor pentru mașini, oferind posibilități aproape nelimitate în materie de culori, tipare și forme. Evident, există și o poveste pe care o poți experimenta în modul campanie, în care soarta orașului aflat sub asediul unor creaturi depinde de rezultatele obținute de tine în cursă. Toate acestea vor putea fi experimentate începând cu 19 octombrie, când jocul își are lansarea oficială pentru PC, PlayStation și Xbox. Locul 7. After an age,
în încercarea de a răpune pe Adir, zeul demon proaspăt înviat. Cam așa sună rezumatul pentru Lords of the Fallen, rebootul jocului omonim lansat în 2014, care însă abordează evenimente ce au loc 1000 de ani mai târziu și într-o lume, conform dezvoltatorului jocului, de 5 ori mai mare. Jocul este un action RPG care dispune de un total de 9 clase, adică aproape la fel de multe precum un polițist local, și sute de arme cu care să scroiești drum prin noi anul de creaturi ce-ți voi ieși în cale și care vor încerca să te trimită pe lumea cealaltă. Pentru pătimiții seriei Dark Souls, jocul se anunță a fi o nouă provocare cu un sistem de joc de luptă rapid și incitant, iar pentru ceilalți, profanii, un nou motiv pentru a sparge tastatori și controlere și a inventa noi înjurături. Coincidență sau nu, jocul se lansează vineri, 13 octombrie, pe PC, PlayStation și Xbox. Damn humanity to a new age of devastation. Though from these darkest days, new heroes arise. To defy the gods, one must embrace the darkness. Of the Fallen. Wishlist now. Locul 6. Pentru cei sătui de așteptarea după metroul de la Cluj sau centura de la București și Timișoara, cei de la Colossal Order se întorc cu ceea ce numesc ei a fi cel mai realistic city builder făcut vreodată, și anume Cities Skylines 2. Dezvoltatorii jocului promit să-ți pună la îndemână toate uneltele necesare pentru a-l face de rușine pe Ilie Bolojan. Simulare în profunzimea efectelor deciziilor luate și a impactului asupra cetățenilor, posibilități de extindere pe toate cele 3 dimensiuni și o lume dinamică cu influențe ale naturii asupra orașului. Mergând pe același calapot ca versiunea anterioară și îmbunătățind conceptul ale cărui baze le punea SimCity în 1989, Skylines 2 promite să-ți dea în continuare bătăi imense de cap cu traficul din orașe, să te facă să urăști deciziile inițiale legate de lărgimea străzilor și amplasarea clădirilor și, ca oricărui respectabil manager de oraș, să-ți provoace măcar un ulcer în tot acest proces. Jocul, a cărui lansare oficială va avea loc pe 24 octombrie, va fi disponibil pe PC, PlayStation și Xbox. Your chance to shape the future. To create and inspire. Expand way up high and bring life to your creations. New worlds to explore and pursue. Here, you are the visionary. You are the creator. You make cities. Dacă m-ar chema Pavel Bartoș, v-aș spune cu ciclicitate că este vremea pentru publicitate. Dar cum nu sunteți la ProTV, vă spun doar că este momentul, în caz că nu ați făcut-o deja, să dați un like la acest video și subscribe la canal, activând totodată și notificările. Vă mulțumesc! Haideți să ne întoarcem la oile noastre și să continuăm cu locul 5. Total War Pharaoh, ultima apariție în celebra serie Total War, combină strategia turn-based cu cea în timp real, astfel încât bătăliile sunt în timp real, iar în restul jocului poți să clocești la strategie fără limită de timp și între două mutări de trupe să dai o fugă până la magazin după niște beri, pentru că deși în joc toate bătăliile navale se dau pe uscat, adică atunci când două embarcațiuni adverse se întâlnesc pe mare, pasagerii debarcă și se mardesc pe malul mării, măcar tu să nu stai pe sec. Jocul oferă posibilitatea de a alege dintre 8 conducători aparținând uneia dintre cele 3 facțiuni disponibile, egiptenii, canaaniții și hitiții,
și continuă să dezvolte concepte apărute în versiunile anterioare, la care adaugă altele noi. Mediul înconjurător și armura au efecte asupra deplasării trupelor, iar dezastrele naturale vor impacta terenul. O ploaie puternică poate crea noroi afectând unitățile grele, iar o furtună de nisip poate reduce vizibilitatea până la punctul în care arcașii devin la fel de utili precum un orb înarmat cu o pușcă cu lunetă. Noutatea cu care vine jocul este deplasarea trupelor în timpul unei retrageri, care va avea loc păstrând disciplinat formația și mișcându-se cu fața spre adversar, în felul acesta văzându-și cu toții moartea cu ochii. Jocul urmează să fie lansat în octombrie, fără a se fi comunicat însă o dată exactă până acum, dar măcar știm că va fi disponibil doar pentru PC. Locul 4. I'm trapped here. Într-o lume tot mai populată de jocuri de groază, atât la propriu, dar mai ales la figurat, își face apariția un nou joc din această categorie, Alan Wake 2. Continuarea unui joc de acțiune cu elemente de groază, care la vremea lui a fost un real succes poate și datorită multiplelor referințe și omagii aduse lui Stephen King, regele horrorului, Alan Wake 2 diferă însă de predecesorul său, fiind un joc de supraviețuire horror. De fapt nu, că nu supraviețuirea e horror, că nu vorbim de România zilelor noastre, ci jocul. Deci presupun că cel mai potrivit ar fi să-i spunem joc horror de supraviețuire. Semantica asta. Jocul are două personaje principale, ambele jucabile, fiecare cu propria perspectivă și poveste în joc, conectate între ele însă, iar ordinea în care alegi să joci cele două povești nu are importanță, putând în orice moment să schimbi între cele două personaje. Excepție o fac scena de început, care poate fi jucată doar cu saga Anderson, și cea de final, care poate fi jucată doar cu Alan Wake. Jocul are lansarea pe 27 octombrie pe PC, PlayStation și Xbox. Horror story. The horror story wanted us dead. There's something I'm forgetting. Something important. Something's not right! Easy now. First things first. What's your name? Locul 3. Artropodele, adică animale cu membrele articulate, mai ales cele din clasa arahnidelor, a nu se confunda cu arahidele care sunt din celălalt reg, le întâlnim mai peste tot, în speță prin colțurile întunecate ale casei, dacă n-am mai dat de ceva vreme cu mătura pe acolo. Dar și în jocul despre care vorbim acum. În acest joc însă au suferit o mutație, dar nu de domiciliu, cum își fac oltenii pentru a li se pierde urma în banat, ci una genetică din care a răsărit omul păianjen. Personal n-am înțeles niciodată de ce nu s-a numit băiatul păianjen sau proaspătul posesor de buletin păianjen, având în vedere vârsta protagonistului, dar hai că am deviat deja prea mult de la subiect. Certe că în Spider-Man 2, dezvoltatorii au nimerit un lucru bine, și anume acel 2 din titlu care ne dă și numărul personajelor principale din joc. Personaje care, ați ghici, sunt două, Peter Parker și Miles Morales. Cei doi, sărind dintr-o pânză de păianjen în alta, mai ceva ca Johnny Weissmuller din liană în liană în anii 30, își țes propria poveste în Marele Măr. Poveste presărată cu lupte cu o listă tot mai lungă de personaje negative și acoliți ai acestora. Pe lângă deja clasica pentru acest joc metodă de deplasare, cei doi dispun și de aripi din pânză de păianjen, cu ajutorul cărora, probabil după studierea notițelor lui Leonardo da Vinci asupra zborului păsărilor, pot profita de curenții de aer dintre clădiri pentru a crește distanța și viteza de deplasare, pentru că vorbim despre un New York Open World, adică o dita-i harta. Deci multe momente de plictiseală în care tot ce faci este să te bălângând de la o clădire la alta în drum spre noul obiectiv. Jocul va fi lansat exclusiv pe PlayStation 5 și va ajunge în mâinile pasionaților de băieți care se cred bărbați în data de 20 octombrie. We're going to heal the world. Locul 2.
Jocul despre care vorbim acum este un simulator de curse ce promite să conțină peste 500 de vehicule, 800 de upgrade-uri și o multitudine de elemente din lumea reală a curselor, cum ar fi uzura învelopelor sau încărcarea acestora cu imală, adică noroi pentru cei care nu-s gin banat. Atunci când o mai iei pe câmp cu vreun Lamborghini crezând că ești în anii 50 și ai de arat vreun pogon. Jocul va conține de asemenea ray tracing în timp real și perioade dinamice ale zilei pentru desfășurarea curselor, astfel încât grafica să fie una demnă de anul 2023. Dezvoltatorul pune un accent deosebit și pe inteligența artificială, iar oponenții controlați de calculator dispun de experiența unui total de 26.000 de ture de circuit, în care au învățat totul despre trasa ideală și puncte de frânare, însă rămân umani și supuși greșelii. Pe lângă modul multiplayer, pentru că cine a mai pomenit un joc de curse în care să nu poți să te înfici în portbagajul prietenului online ce rulează în fața ta, exact ca pe A2 la întoarcerea după un weekend în Costinești, va exista și un mod de carieră single player ca să-i arăți lui Verstappen că de fapt mașina e aia care l-a făcut campion mondial, iar el săracul este mediocru ce nici măcar parcarea laterală cu spatele nu știe a face. Jocul are lansarea în 10 octombrie pe Xbox și PC, iar pentru nerăbdători, precomanda la oricare dintre versiunile non-standard oferă accesul la joc cu 5 zile mai devreme, astfel încât să aibă timp să exerseze scuze pentru că le va da fum în multiplayer vreun pilot adevărat. Play it day one with Game Pass. Locul 1. Pentru acest joc mergem în secolul IX, în Bagdad, pe urmele sărmanilor soldați ai lui Hristos și ai templului lui Solomon, adică ale templierilor, pe ale căror urme merge și personajul principal al jocului, cu scopul de a le pune capăt suferinților lumești și a-i trimite la ceruri pentru viața eternă alături de Hristos. Presupun că v-ați dat seama că doar publicul meu este unul inteligent și de altfel rulează și un clip pe ecran, că vorbim despre Assassin's Creed Mirage, al 13-lea joc din serie, care promite printre altele întoarcerea la origini. Personajul principal, un hoț ordinar, care probabil nu a fost niciodată prins furând, pentru că încă mai are ambele mâini, ia la pas Bagdadul și, folosindu-se de prea cunoscuta deja lama ascunsă, un fel de siș medieval sau hanger pentru ascultătorii de muzică folk, alături de un întreg arsenal de arme și unelte, trimite în lumea celor drepți pe templierii care ies în cale. Companionul său, Enkidu, un păsărăi care ne amintește de însoțitorul lui Gilgamesh, pe a cărui epopee sunt sigur că ați citit-o pentru că publicul meu este și unul cult, îi oferă darul viziunii vulturului, adică ceea ce englezii numesc Eagle Vision. Practic regăsim toate elementele consacrate ale seriei, la care se adaugă o abilitate nouă, denumită concentrarea asasinului, care se regenerează prin asasinarea pe șestache a diversilor oponenți și care permite lui Basim, așa se numește personajul principal, să perceapă lucrurile cu încetinitorul, fără însă a se transforma într-o muscă pentru că nu are puterile lui Greucean și se elimine în succesiuni rapide multiple ținte. În speranța că Ubisoft a reușit să facă o treabă bună cu jocul ăsta, așteptăm cu nerăbdare ziua de 5 octombrie, atunci când jocul va fi lansat pentru PC, PlayStation și Xbox. From the light, you will return to the dark. Never forget the tenets you have sworn to uphold. Stay your blade from the flesh of the innocent. Hide in plain sight. Never compromise the Brotherhood. From this day forward, you are a hidden one. لست إلا نقرة.
Acesta a fost, oameni buni, episodul de astăzi, iar în speranța că v-a plăcut și că veți mai călca pe aici și în alte scopuri decât a mă înjura, vă rog să lăsați un like și să dați subscribe la canal, lucruri care îmi vor mângâia orgoliul, iar vouă vă vor aduce satisfacția că ați susținut un mediocru atunci când avea nevoie. Numai bine, salutări!